Acum, caută-l pe Valerian, cere acceptul să lucrăm cu el și pentru el și spune-ne cum îl percepi. Îi percep corpul eteric. E partea stângă e neagră, partea dreaptă e un gri mai închis. E blocată, e compactă, e partea stângă, mă refer. E în momentul în care și-a deschis cât de cât câmpurile, că nu sunt deschise în totalitate, cască atât de profund pentru că el conștientizează, e ca și când se străduiește să se elibereze. Partea asta gri mai deschis, văd că se propagă puțin în partea asta închisă, astfel încât produce eliberarea. Da? Ai scos căștile? Da, imediat, le-am pus imediat. Da, gata, se aude bine, da? Da. Tot îmi arată în spatele părții ăștia stângi a corpului eteric, îmi arată niște umbre cu ochii roșii. Astea sunt niște umbre demoniace. Așa. Ne auzi, Amalia? Pe partea, da, nu. Citește. Zici seama că nefiind atât de vorbăreț în energetic, trebuie să găsesc eu informația, da. E pe partea emoțională. Tot îmi vine să zic că parcă nu că n-a simțit iubirea, a simțit iubirea pe segmente, îmi arată spiritul meu. A simțit iubirea pe segmente, dar nu în totalitate. Aș spune că a învățat puțin mai mult iubirea de când e tată. Aici a învățat să ofere protecție. Aici am învățat ce înseamnă uniune. Dacă îmi zic uniune, mă refer la familie. Aici am învățat comunicarea. Aici am învățat. În viața asta? Da, în comuniune. În familie. În care este? Când e tată, da. Iar chestia asta, cum să spun, ținând cont că este unit cu copiii, da? Și a avut dreptate. Copiii sunt și în câmpul lui la fel de mult ca în al mamei. Da. Tocmai de aceea părțile astea tenebroase, părțile astea demonești, umbroși, îi creează conflicte cu tatăl. Și când am întrebat ce anume face priză de legătură de creează conflictele astea cu tatăl, e exact cum am perceput. În spate, în chakra plexului solar, are un sigiliu de loialitate. Da. Păi hai să mergem, Amalia, în trecut să vedem când l-a creat și în ce condiții, în ce context. Ca să vadă, să-și reamintească sufletul lui, să-l poată dezlega până una alta. Și pe urmă mai continuăm dacă e. Vreau să rezolvăm. Și poate te ajută să citești mai ușor după aia, dacă dezlegăm. Da, mă duce la o casă, dar este subsolul unei case. În subsolul respectiv percep un bătrân. Este invalid. N-are picioarele de la genunchi în jos. Dar, cum să spun, în momentul în care i s-au amputat picioarele, îmi arată la coloană că i s-a atins un nerv, iar el nu se mai poate mișca. Cine e bătrânul? Tatăl lui. Din viața aia? Din viața asta. Din viața asta? Da. Cu câte vieți în urmă ești? Precedenta. Deci a fost... Și ce a fost tot tată sau? Tată i-a fost, da. Deci tatăl actual i-a fost tată acolo? Da.
Când i s-a amputat piciorul și nervul era... Nu, i s-au amputat, l-am găsit aici fără picioare, n-are picioare de la genunchi în jos, dar am întrebat, ok, care este cauza, și mă duce pe spate și mi-arată că a fost afectat la amputare, când i s-au amputat picioarele, la o răscoală, i-a afectat nervul mobilității, astfel încât el a rămas paralizat total în pat. Bun. L-a îngrijit? La un moment dat primește un fel de... E chemat și el la luptă, la care el, cum să spun, ca să nu se ducă la lupta respectivă, trebuia să aibă un motiv foarte bine întemeiat. Și percep un militar care vine cu o foaie în mână, tip pergament, are pix, ca un stilou cu cerneală, nu e pană, Așa. un stilou cu cerneală, și văd că se fac constatările în fața bătrânului. Că într-adevăr îi lipsesc picioarele, văd că se face și un desen și că el se obligă să-l îngrijească, nemai având altă familie. Bun. Și îl scutește de armată în cazul ăsta? Îl scutește de armată, bineînțeles, dar el dă cu subsemnatul aici. Așa. Și în felul ăsta Iar face în o înțelegere, un energetic, contract, că îl îngrijește toată viața. contractul din fizic s-a transformat în contract energetic, iar Dracos trimite un draco reptilian să-i pună sigiliu de loialitate Vai, cum profită, din mă contractul gândește. fizic care el îl făcuse. Dar el și verbalizează totodată și este foarte sincer, adică nu minte cu absolut nimic. Bătrânul chiar avea nevoie de îngrijire. Da, și ei au profitat și i-au lungit, i-au făcut contractul ăsta pe termen lung. Este pe nedeterminat. Pe nedeterminat, iată. Fantastic. Tocmai de aceea este și Câtă înșelătorie. sigilat. Adică sigiliul încă este valid acolo. Și activat. Adică nu e pus și se activează din când în când. Nu, este pus Permanent în spate și activat. activat. Și putea să trăiască în condițiile astea de neînțelegere vieți la rând. De nemulțumire. De bineînțeles. nemulțumire. Împreună nu se puteau nici despărți, nu se puteau nici înțelege, da? Adică armonia aia dintre ei, așa cum și-o doresc ei, nu o puteau avea. Bun. E posibil este posibil, dar aici vine spiritul tău și spune că mi-arată așa, o grămăjoară de aici, cu o grămăjoară de aici, cu o grămăjoară de aici, se adună și formează un cumul, adică ok, în energetic este sigilul respectiv, dar dacă ar fi înțelegere între ei, nu s-ar da atâta energie. Tocmai de aceea trebuie să se creeze dispute și tocmai de aceea inclusiv spiritele lor fac toate demersurile ca să-i elibereze. Ăsta este unul dintre demersurile făcute de spiritele lor. Așa mai rapid, că altfel dura cine știe cât. Da, bun, foarte bine, Amalia. Am înțeles de unde vine conflictul dintre tată și fiu. Cu o viață înainte ai zis că a fost. În ce zonă erau, dacă te uiți? Iași. În Iași. Oricum cred că are ceva cu moldovenii el și în fizic. Mai sus puțin de ei, da. Bine, hai să ne întoarcem, dacă mai ți arată ceva? De unde mai apar ceva neînțelegeri, conflicte între ei? Sau poate altceva? Mai este și cordonul care e destul de încărcat între ei și e cât de cât, e karmic pe loialitate. Bun. Câtă energie are Vali în această viață, la acest moment? 55. Din curiozitate, cu câtă energie a plecat de acolo, din viața în care și-a îngrijit tatăl? Vreau să înțelegem ceva. 43. 43. Asta este irelevantă, spune spiritul tău. Credeam dar că te e lasă relevant. să continui. Da, nu, credeam că e relevant. Mi-am dat și eu Nu seama este acum relevant că nu e pentru relevant. că spiritul tău spune exact așa. Este o întrebare care nu prea e fondată, pentru că un uman cu suflet 100% în corp Nu vreau să înțeleg de ce. Adică am înțeles de ce nu e 100% în suflet de mult. Dar vreau să știu dacă între timp, între viața de acolo și viața de aici, prin îngrijirea lui
tatălui s-a schimbat ceva, dar iată că în loc să se mărească, a scăzut, dat fiind contractul, înțeleg eu, prin care el a donat energie, pe care l-au pus entitățile atunci. Ba nu, a crescut. N-a scăzut, avea 43 acolo, are 55 acum. Invers, are 55 acum. Da, a crescut și a crescut tocmai pentru că el și-a făcut și-a îngrijit copilul. Și-a îngrijit tatăl, pardon. Da, asta. S-a recompensat în viața asta față de el. Atunci e corect, dar totodată a acumulat foarte multă repulsie și foarte multă agresivitate în interior, pentru că el la nivel subtil se simte prins de tată. El știe că este prins de tată, tocmai de aceea nu se simte ascultat de tată, nu se simte văzut de tată, nu se simte... În energetic, el a semnat contractul respectiv să-i fie un babysitter, un îngrijitor. De fapt, pentru viața aia, dar iată că entitatea l-a prins și i-a făcut pe jur. Da, pentru totdeauna, cum ai zis. Este pentru totdeauna dacă nu-i conștientizat și dezactivat. Da. Bine, hai să venim aici. Să vedem ce mai are să-ți spună, să-ți transmită. Ce suferințe emoționale mai are? Îmi arată foarte multe goluri în stomac, foarte multe vorbe nerostite, dar tot sub formă de goluri pe esofag. Mi-arată foarte mulți saci cu niște grăunțe ca pietricelele pe umerii lui și în spate. E gârbovit, e cocoșat, e neascultat, e nevăzut, este neprioritizat, este neapreciat, nevalorificat, îl aud că îmi spune. Și toate chestiile astea văd ca emoție principală care le încorporează pe toate astea nemulțumire și neîmplinire. E ca și când mi-arată acum o scară cu 3 trepte și el e undeva la mijloc, nici nu urcă, nici nu coboară. Stă acolo, dar are piciorul, cum să spun, ridică piciorul să se urce pe ultima treaptă și parcă ceva îl suspendă, nu are aderență, nu face priză. Atât, da? Hai să vedem câte contracte are. Chemăm Vali, în gândul tău, dorești să vină toate entitățile cu toate contractele, promisiunile, sigile, tot ce a făcut, ce ai semnat, fără să-ți dai seama, prin păcăleală, prin manipulare, prin toate metodele lor, toate contractele cu toate entitățile, da, și copiile lor, punctele sub punctele, hologramele, absolut toate să vină acum în fața voastră. 1, 2, 3. Să vedem câți sunt. Sunt foarte mulți, dar ăștia foarte mulți, ca zeități principale, este Dracos, Iahve, Anubis, Lucifer și primul om. Dar au foarte mulți... Văd că a venit și Satan, a aruncat un contract cu durere și a plecat. Acum spiritul meu face focul și îl arde. N-a stat la discuții, n-a stat la vorbe. Pierdere, e tânăr, l-am auzit pe spiritul tău că a spus. Și când m-am uitat câte vieți are imprimate, 328 în ultimul ciclu. Ca și puncte este vulnerabilitate, nedreptate, insuficiență, amar, refulare, repulsie, indigestie, incompetență morală, liniuță emoțională, tristețe, compasiune excesivă, furie, mânie, remușcare, rușine, îndepărtare, excludere, serviabilitate, îngenunchiere, sacrificiu și jertfă sentimentală. Și toate s-au ars în timp ce le citeam.
toate s-au ars. Bineînțeles că Iahve îl înjură, nu este un enoriaș prea bun, se poate lipsi de el, știi, și contractele se ard. Nu prea s-a dus la biserică în Valerie. Și ritualurile de botez, tot ce mânca din energie, tot ce îl asuprea, tot ce îl încorseta, toate ritualurile din toate viețile, botez, cununie, absolut toate. Da, și acum l-a chemat spiritul meu pe Dracos să vină să-i dezactiveze sigilul și să îl scoată, da. Și am întrebat, eu zic, dar de ce? Că puteam și noi, și a zis nu, în primul rând trebuie să vadă că a fost conștientizat ca să nu mai încerce să-l pună din nou, zice, și în al doilea rând este pus și într-adevăr îl văd că vine cu un fel de, are un aparat special, cum ar veni, din fascicule de, pare a fi de lumină, care efectiv îl pune în spate și îl prin semi-rotație, când în sensație, când inversație, văd că îl scoate și în momentul când îl scoate, da, e foarte mult băgat înăuntru. Cu siguranță a simțit vreodată, n-a zice junghiuri la inimă, cât n-a putut să respire câteodată sau și-a simțit pieptul foarte greu. De aici era chestia asta, ca o contracție, ca un mușchi contractat. A fost încastrat bine. Bun, să-l scoată pentru totdeauna, cu amprente, cu tot cu informații, să nu mai rămână nimic acolo, să-și ia tot ce este al lui. Îl poate să distruge dacă îi dă comandă Vania. I-a dat spiritul meu ordin să-l destructureze, așa, da. Să nu îl pună la altcineva. Să-l destructureze în totalitate, cu tot cu amprentă, informație, tot ce deține. Transforme toată energia. În momentul în care i l-a scos, i-am perceput partea stângă că începe să prindă puțin mai mult contur și începe să se albească. Totodată văd că spiritul meu ordonă demonilor acelora fantomatici umbroși să nu se mai apropie. Le interzice, dar îl face și pe el atent. În subliminal le interzice să mai permită să se... le ia permisiunea de a se mai apropia. Faza e că el îi place ceea ce se întâmplă aici, dar e, cum să spun, ai văzut când te duci într-un oraș unde nu cunoști și te uiți când stânga, când dreapta, când stânga, când dreapta. Adică aici decidem noi, nu prea decide el. Adică spiritul meu i-a spus, uite, ăstora trebuie să le iei permisiunea, la care el, da, le iau permisiunea, dar se vede clar că nu înțelege exact. Da, nu prea înțelege ce se întâmplă și de ce. Da, așa el cooperează, e destul de deschis, dar face ce îi spui, nu spune la îndoială. Deci n-a conștientizat până acum mai nimica, da. Corect. De asta le spun mereu să asculte sesiuni, să mai înțeleagă, dar asta e, n-au timp oamenii. În fine, au plecat respectivii, s-au închis portalurile, s-au sigilat și acum percep că spiritul meu îi ia sacea aceea după umeri, după coloană. Oricum are o chestie la coloană, în zona cefei. Îi scoate un sigil în formă de cruce după frunte. Ăsta îi provoca câteodată migrene sau tensiune în zona frunții și a tâmplelor. Aș zice câteodată și o răceală. Aș miza mai mult pe asta, cum îi spune, sinuzită. De la asta și ochiul drept, care îi se usucă excesiv din când în când. Chakra coroană. Îi scoate un implant de proptă. Exact așa se numește, implant de proptă. Dacă ar fi făcut conexiunea cu sursă, n-ar fi reușit să o facă. Ăsta i-a fost pus de la botez.
Deci ea lui Iahve, da? Da, acum l-am auzit spunând și el, de-aia mi-a zis nu știu cine și nu știu cine că parcă-s bătut în cap când eram mic. Sau că am căzut în cap când eram mic. Îi scoate de la inimă 2 larve astrale. Meridianul inimii îl curăță. Îi scoate toate emoțiile astea de vorbe nevorbite și de goluri. După esofac, faringe și stomac. În energetică curăță. E un fel de nisip în bilă. Îi scoate ca 2 boabe de fasole, dar sunt, cum să spun, cam așa arată implanturile astea. Sunt magnetice. În momentul în care trebuie să se activeze remușcarea, de exemplu, mânia, ura, se apropie. În momentul când se apropie, văd că emană emoțiile astea. Foarte multă rigiditate îi percep în rinichi, în genunchi și în coate. Foarte multă rigiditate. Pe spate îi curăță, a avut o dezincarnată. A zice că bunica e o dezincarnată din familie, oricum. N-a stat tot timpul, dar a venit, a plecat, a venit, a plecat, a venit, a plecat. Când și când i-a oferit ghidare în schimbul la puțină energie. L-am auzit că îmi spune, da. Acum îi curăță amprentele. Îi scoate și verigheta, văd. Din splină îi curăță ca un fel de firișoare, dar aici e foarte multă poticnire ca și undă de formă. Este foarte multă opreliște și sacrificiu. Îi le percep. Mi-am auzit spiritul că spune dacă tot curățăm emoții, el le scoate pe toate cele specificate în contracte și n-aș putea să spun că scoate de colo mai puțin sau de colo mai mult. Ca și făițele de ceapă. Da, păi dacă avea culoarea aia pe ambele părți, e clar că are multe peste tot. Ei mai rămân, dar astea îl împiedică foarte mult să își folosească filtrul propriu de transmisie emoțională. Și a avut și niște elementali, văd, și niște vampiri energetici au fost în chakra lui rădăcină și inclusiv în plexul solar. Văd că au avut legături și în sacrală. Oricum, dezechilibru are la toți centrii energetici, inclusiv la degete. Tot îmi vine să zic că parcă la final de zi, parcă are degetele amorțite, parcă nu are ceva cu vârful degetelor, parcă nu-și simte vârful degetelor sau orică sunt mai umflate, orică are o chestie cu degetele. Tot mi arată în energetic, parcă se umflă puțin, parcă îl înțeapă. Și sângele îngroșat îl percep în zona picioarelor.
Mhm. Îi percep și amprenta conexiunii cu calculatorul central. Calculatorul central, Amalia, în interiorul calculatorului central există computerul genetic? E pe lună? Nu. Computerul genetic este altceva? Da. Ăsta la care mă refer eu e cel care ia și dă informație. Cel genetic este cel de hibridizare, spune spiritul tău. Da, de hibridizare. Și unde se află? Și al cui este? Al tuturor este. Toate rasele? Nu este. În special rasele regresive, pentru că celelalte care vin și mai acționează pe semințele lor stelare, vin cum ar veni pe șustache sau angajează gri ca să lucreze pe semințele lor stelare. E într-un subsol. E pe pământ, nu e sus. Nu, e pe pământ. Că celălalt e pe lună, ai zis. E exact. Și ce se întâmplă? Reușesc să obțină hibrizi, să obțină specii combinate prin ADN-ul uman sau prin alte ale animalelor sau cum? În ăsta, computerul ăsta genetic, dacă te uiți un pic. Te referi la cel de hibridizare, corect? Da, genetic de hibridizare. Da, se obțin toate chestiile astea, se obțin și alte chestii care încă noi nu le-am aflat, dar de cele mai multe ori când spunem hibridizări, asta înseamnă că ADN-ul nostru, ADN-ul unor persoane, unor umani, este combinat cu ADN-ul mai multor rase pentru, cum îi spune, pentru crearea unei noi specii mai rezistentă și nu neapărat mai supusă, mai rezistentă. Mai performantă, probabil, nu? Corect. Ei lucrează la specia umană sau la speciile lor? E peste tot, pentru că și umanii, din punctul regresivilor de vedere, le aparțin. Și umanii le aparțin lor? Din punctul lor de vedere, fac ce vor cu ei. Le aparțin, corect. Pentru că noi nu vedem, nu știm, nu înțelegem, da? De asta le aparțin. Nu vedem, nu știm, nu înțelegem, nu vrem să înțelegem, da? Pentru că avem toată informația pe tavă, spune spiritul tău, dar de cele mai multe ori ne-am dat și acordul pentru astfel de chestii. Da, pentru că suntem păcăliți că se face în favoarea noastră, ca să devenim mai puternici, mai performanți, cum ai zis. Și atunci interesul nostru probabil este să ne transformăm în sens sus, da, nu știu. Nu toți suntem păcăliți, nu o facem de bunăvoie, spune spiritul tău. Din prostie, nu? Din necunoaștere, pardon. Nu neapărat din necunoaștere, pur și simplu sunt foarte mulți umani care își doresc omul acela văzut prin filme cu abilități și capacități extrasenzoriale vizibile. N-au înțeles nici până acum că astfel de specimene, odată ce sunt reușite, nu mai sunt lăsate printre umani. Sunt duse și puse să lucreze în serviciul lor. Și pentru ei. Și suflet mai au ăia care sunt așa modificați? Da. Le mai rămâne suflet? Da. Ok. Dar se lucrează mai mult în favoarea speciilor respective care ea lucrează. Bineînțeles, corect. Da, da. Sufletul rămâne și ți explică spiritul tău. Sunt oameni, inclusiv oameni, nu ne referim la entități, da? Sunt oameni inclusiv în Parlament care au suflet și totuși aleg să facă lucruri în beneficiul lor. Unii dintre ei chiar au suflet și fac lucrul ăsta. De ce? Pentru că unii o fac din baza programelor, unii o fac pe baza dorințelor, unii sunt mai multe chestii combinate. Dar da, suflet au și ei, unii. Da, cunosc eu o persoană cu suflet foarte mare, mult și frumos, care a acceptat experiențe la greu pe corpul lui, cu tăiat de degete,
de toate. De scos inimă, de făcut experimente de tot felul. Da? Da. Și i-a plăcut. Și a fost de acord. Mă rog, în bezna în care este, sigur că a fost de acord. Da, bun. Corect, bine spus, a spus spiritul tău. Bine spus, bezna în care este, pentru că sunt foarte multe suflete care se ridică puțin și după aceea pică în întuneric din nou. Da, da, pentru că nici nu vrea să audă de cunoaștere de genul ăsta. Deși matericul. Da, pentru că e foarte contopit, da, cu matericul și e deștept pe zona asta, dar pe spiritualitate nu vrea să aud. Bun, asta este, fiecare cu programul lui. Am vrut să înțelegem mai bine, foarte interesant, despre computerul genetic. Că toate rasele lucrează în el. Da, citisem un autor care s-a ocupat de asta și așa a spus și el, da. Bun, mulțumim, Amalia. N-ai văzut laboratoarele de clonare biologică care se află tot în subteran. Dar ăsta este alt subiect. Unde participă oameni pe bune, a? Sau? Da, bineînțeles. Da. Și în colaborare cu entitățile. Dar ei nu știu. Ei probabil se roagă când încep lucrarea și rugându-se vin astea, nu. Da. Spune că Cum e se cazul conectează? Nu. Este cazul să ne trezim, spune spiritul tău. Toată informația care o avem acum la dispoziție, toată informația este reală, chiar dacă pare că e dată cu AI-ul. Înțelegi? Adică acolo în laborator sunt entități. Absolut tot ce auzim, umanii lucrează conștient de foarte mult timp cu entitățile. Conștient, nu păcăliți, conștient, că nu lucrează tot omul de rând, este partea a doua. Dar oamenii de la putere, elitele, sub-elitele și așa mai departe, toți lucrează conștient cu entități. Se știe lucrul ăsta. Scopul fiind unul singur, să le dea putere, așa? Și au confort, putere, într-adevăr. Da, și confort material. Și au putere și confort material. Asta Tocmai de aceea sunt foarte multe suflete care pică în capcană. Da. Se ridică. În momentul când văd că sunt treziți, sunt captați, da? Pentru că unul trezit, clar că prezintă un risc pentru elite, da? Și atunci e în captat de momentul când entități. luminează prea mult, atunci vine și îi propune diverse. E racolat. Dacă nu acceptă, va întoarce matricea împotriva lui. Da, deci trebuie să fie foarte conștient și trezit ca să refuze, nu? Și spiritul meu spune că trebuie să fiți uniți ca să puteți să rezistați în astfel de chestii. Este cea mai mare propagandă nebenefică umanilor când spune stați separați, stați observatori. Nu, aveți gând, fapte și cuvânt. Asta înseamnă că în momentul în care se spune faptă, fapta nu e din tăcere. Fapta înseamnă să-ți spui și să-ți arăți adevărul, fără să dai cu biciul, fără să arunci cu furca, dar să faci o acțiune. În primul rând să ne unim în gând și după aia, după gândul ăla, să ne unim în forță fizică, adică bineînțeles. În acțiune, nu forță fizică. Bineînțeles. Și să acționăm într-un fel. Da, dar mai e nevoie de multă trezire. Asta e problema actuală. Cam cât timp ne mai trebuie, Amalia? Valul oricum s-a subțiat și nu prea mai este timp. Asta este problema mare. Este o problemă, dar că nu prea mai este timp. În ritmul în care se conștientizează, cât timp ar fi necesar ca să ne unim toți și să acționăm într-o direcție benefică omenirii? Sunt mai multe limite? Întrebarea e pusă greșit, spune spiritul tău. Întrebarea este pusă greșit. Zice că cel mai ok ar trebui să ne orientăm de acum. Și, într-adevăr, nu, tot două linii mi-arată. Una cu nucleara și cealaltă în care se unesc toți. Dar știi cum se unesc toți?
pe linia asta, intră unul și după aceea încep din părți să mai intre în spatele lui câte unul și în felul ăsta dar să știi că pe foarte mulți îi văd ce face omul, face și maimuța, adică mulți îl urmează pe ăla, dar Nu știe de ce. nu prea știe de ce, dar se duce acolo, că e lume multă, știi? Aici, da, nu. Încă nu-i momentul, da. În primul rând, în gând, eu zic să ne unim, să ne creăm ideea ce vrem, cum să acționăm, cum să gândim în primul rând, ce să rostim, cum să vizualizăm. Sunt întâi niște pregătiri ca să putem trece la acțiune. Asta e faza, că în gând fiecare creează pentru el. Și te întreabă exact așa, ai văzut tu vreun uman care să se bucure și să aplaude când alt uman e bine? Da. Sau ai văzut tu vreo scriere în care un uman scrie că își dorește pentru unul dintre al nostru să aibă casă, să fie liniștit, să fie sănătos, să fie... Nu, fiecare face alegeri pentru el, fiecare decide pentru el. Fiecare poate să moară omul în fața lui, să îmi arată așa că pică jos, fiecare stă și în observator sau trece pe lângă. Da, să le mai spun să-și dorească sănătate și sănătate mentală și fizică conducătorului țării, că nici nu vor să audă. Pentru că în primul rând cu asta să pornim, să gândim, să fie sănătoși cei care ne conduc. Ca să vezi paradoxul, spune spiritul tău, pentru că în momentul când a fost vorba de vot, toată prostimea, și când zic prostime, mi-arată țară, în țară foarte mulți că l-au votat, toată prostimea l-au votat, bineînțeles că umanul are programul de nemulțumire, după ce a ieșit președinte nu i-a mai plăcut de el, adică avem niște programe care nu știm le ținem conștienți, le ținem acolo. Da. Împământare. Hai să mergem. Nu împământare, hai să vedem liniile de potențial, Amalia. Ok. De suferință, dacă are, și bine să-și propună. De suferință. Da. Avea, nu? 3. Bun, curățăm, destructurăm, luminăm cordoanele și, Vali, te rog să-ți propui acum tot ce-ți dorești tu pe această linie a timpului, a spațiului în care să trăiești așa cum îți dorești. Să te înțelegi cu toți cei din jurul tău, activitatea să meargă bine, să fie armonie între toți, să găsești oamenii compatibili cu tine, cu voi, cu familia, loial și pricepuți, harnici acolo la firmă și tot ce-ți dorești tu. Sănătate, armonie cu familia, cu copiii, cu toți, cu tata, cu mama, cu toți. Și să ți le stabilești acum și aici, pentru că e foarte important să știi ce vrei. Să înveți să proiectezi tocmai ce am vorbit, să scriezi gândurile, cuvintele potrivite, pentru că ele sunt cărămizile de bază ale creației tale viitoare. Între timp, noi facem deconectarea de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, frecvențe cu frecvențele lor, cu tot. Deconectăm de la toate acele egregoare vechi și nefolositoare, defectuoase. De la frecvențele lor, da? Și frecvențele lor, da. Și acum chemat persoanele să-și curețe cordoanele toate, cu toate persoanele din viață pe care le-a întâlnit de când s-a născut până acum. Chemăm și transgeneraționalul, la fel, curățăm cordoanele și transmitem informațiile, Amalia, cum că puterea se află în sufletul și spiritul fiecărei persoane, oriunde s-ar afla din familia lui, să înțeleagă. Se pot ajuta, adevărul îl cunosc toți. Important e să stea cu atenția pe ei, că acolo unde e atenția e și puterea și libertatea lor și tot ce își doresc. Și să vedem cu copiii cum e, cu soția, cu mama, cu tata, să curățăm și dacă e ceva semnificativ să ne spui. Nu, cu soția văd că s-au curățat.
cum să spun, hai să zicem karmici, că s-au mai întâlnit și în alte vieți, dar nu karmici problematici. La copil tot așa, din ce văd, ia stai un pic. Problema e cumva în fizic la ochiul stâng, în energetic la stâng văd. Nu, la dreptul văd. În energetic la dreptul îmi arată. La ce ochi a fost operat băiatul Vali? La stângul, dar are miopie încă la dreptul. Deci are la amândoi probleme. Ok. Da. E un implant aici la el. Având în vedere vârsta, putem să-i scoatem? Da, cam acceptul tatălui. Da. Asta vreau să mă apropii de el, dar e, cum să spun, parcă nu mă focalizează bine. Zâmbește când mă vede, dar îmi dă senzația că mă caută, adică se uită pe lângă mine, dar el ar vrea să se uite la mine. Și i-am luat așa obrajii și m-am uitat la el și i-am arătat că în ochiul ăsta are ceva care nu este benefic. Și tot îmi spune că îl mănâncă, că vede în ceață, că vede blurat. Bun, să-i scoatem gunoiul de acolo. Îi spunem că e vorba de un gunoi, de o particulă străină de corpul lui și trebuie eliminată. Să contribuie să o elimine cu iubire, cu înțelegere și cu acceptare, să o scoată frumos, să o elimine, să o dizolve, să o arunce într-un foc, să o ardă pentru totdeauna, pentru ca să se curețe ochiul, să se lumineze, să vadă perfect, să se vindece în timpul în care corpul poate și acceptă să o facă. Sunt sigură că mama a avut o naștere foarte dureroasă cu el. Știi ceva, Vali? Dacă e așa. A avut dublu cordon. Nu ne-a zis doctorul. Și am vrut natural. Ok. Am zis. Dublă circulară, se zice. Și noi am vrut natural și nu ne-a zis doctorul. N-a plâns. S-a simțit și se simte foarte vinovat de toată durerea care i-a provocat-o mamei atunci. Copilașul? Ba mai mult de atât, îl aud că îmi spune că a vrut să plece ca să-i ușureze mamei travaliu. Chestia asta e una din problemele lui foarte mari, care creează lui probleme foarte mari la ochi. Nu vrea să-și vadă mama suferind. Hai să scoatem emoția asta. Vorbește tată, vorbește în gând cu el și îl roagă să scoate emoția asta, că el nu are nicio vină. Altele sunt problemele altele sunt situațiile pentru care el a avut problemele astea. O să le înțeleagă mai târziu, dar el nu e vinovat, mama nu e vinovat, tata nu e vinovat, nu există vinovăție. Există experiențe, există contracte, există înțelegere, există conflicte de tot felul în univers pe care el o să înțeleagă. Cu timpul să le înțeleagă. Deci să accepte să elimine și vinovăția și ce mai are și amprenta acestui implant și cu toate informațiile. Să curețe bine cu lumina sufletului lui. Da, ok. Oricum cordoanele cu copiii și cu soția vor rămâne, deci la mulțimea lui o să trimit pe cordoane și la ei informația, lumină, energie. Da. Și cordonul cu mama și cu tata să fie curat. Sunt curate. Bun. A curățat și colo și colo. Și transgeneraționalul? Bunici, tot ce, pe unde a fost? Și informația? Bun. Să tai cordoanele cu toți? Zi, Vali. Și cu fratele și cu cumnata cum stau? Bineînțeles că asta, uite, vezi, am văzut implantul la copil și de-aia n-am mai spus de frate. Între voi doi, ca frați mă refer, e un declic frecvențial. Ce simți tu, simte și el, să știi.
nu e, și el se simte neînțeles, neajutorat, nedreptățit, e foarte Neajutat, da. Dar în schimb la el văd, cum să spun, parcă soția îi șoptește. Nu e băiat rău, dar se lasă puțin influențat, cum ar veni. Și la soție văd foarte multe programe de în spate îi rulează, deși nu-mi place să spun că nu avem acceptul lor să ne uităm, îi rulează foarte multe programe din astea de nevoie de putere și nevoie de a-și manifesta puterea. E manipular. Da. Dar nu, cum să spun, să știi că îl văd că totul aud ceva de genul, că parcă și-ar trebui să fie ca tine. Din punctul lui de vedere, tu ești cel prioritizat, tu ești cel mângâiat, tu ești cel înțeles, tu ești cel mai bine văzut. Partea lui subliminală, să ne înțelegem. Da. Acum că și în fizic s-o comporta la fel, mă aștept să se comporte la fel și în fizic. Bine. Bun, acum să-i transmitem toate informațiile, toată iubirea, Vale, să-i transmiți toată iubirea, toată susținerea, că ai încredere în el, că el poate, că el știe, că el reușește, că o să ajungă la nivelul să fie mulțumit de el, să fie fericit, să fie încrezător. Și hai să ne ocupăm acum de Vale, să-i facem conexiunea cu energia pură a Pământului. Din centrul tălpilor tale, Vale, îți imaginezi două fascicule de lumină strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnești o sferă mare, luminoasă. Este energia sufletului, a spiritului Pământului, care susține întregul Pământ și ne susține și pe noi. Și acum îi mulțumești Pământului pentru toată această susținere, cu alimente, cu frecvență, cu putere, cu energie, cu tot ceea ce, cu mecanismul lui de absorpție a tuturor și transformare, pentru tot ce face Pământul pentru noi. Și îți imaginezi această lumină cum îți pătrunde prin tălpi înapoi ție și te întorci cu imaginea până în interiorul tău, unde te vezi plin cu lumină, plin de această frecvență, de această putere, de această iubire, de această încredere în tine, armonie și echilibru, până în creștetul capului. Și spune-ne spiritul lui Amalia, dacă este acolo, el, și îl rugăm să facă conexiunea cu energia pură a sursei și conștiinței universale, să caute frecvența, drumul pe care a venit el când a venit pentru prima oară în experimentare din sursă, să-și caute matricea originală cu toate valorile, cu toate calitățile, capacitățile, talentele lui, să le recunoască și să se întoarcă în interiorul lui, să se unească cu restul de energie a sufletului și să-și activeze toate memoriile și puterea inimii, să accepte și integreze energia masculină cu energia feminină și uite-te și la emisferele cerebrale, Amalia. Da, i-am reglat și centrii energetici. Acum spiritul meu îi reglează emisferele și eu îi curăț câmpurile. Da. Curăță de toate amprentele trecutului vechi, cu toate informațiile programelor care au fost să se dizolve, să se șteargă, să-și lumineze cu nouă energie, să-și uniformizeze și regleze câmpurile, extindem energia și curățăm casa, cu tot spațiul lui, cu toate obiectele, să dizolve tot ceea ce a fost îi închide 3 portaluri în casă și îi scoate foarte multă energie din pereții laterali de tristețe și de off. Exact așa scrie, off. Aș zice eu, oftat. Mulțumire.
În schimb, asta mă uitam și la service, m-am uitat și la casa tatălui, e altă energie, adică se vede că au schimbat-o. Da? Mhm, După ce a schimbat numărul? da, Super. da. Cum e tatăl? Chiar că nu te-am întrebat cum se simte. Mai are ceva? Râde. Mai are ceva nevoie? Mai are ceva în energetic? E pe deplin conștient de ce s-a întâmplat? Râde și își pune așa mâina, că le pune când pe amândouă, când una, și e ceva de genul, parcă acum a început să-i se deschidă ochii, parcă acum a început să vadă, parcă acum începe să primească informație și totodată îl încântă foarte mult faptul că poate să țină ochii deschiși și mi-arată, știi, la ochi, că poate să-i țină deschiși și e mulțumit. Nu e satisfăcut în totalitate, dar este mulțumit. E un început, durează. Mhm. Îi transmitem încă o dată să stea mai des cu atenția pe el. Atenția, efectiv, în liniște, fără să gândească la nimic. Are teama că dacă ia mâna se duce totul de râpă. O are în Să-și mai ia continuare. și pauze, să mai iasă, să se mai ducă, să se mai plimbe în natură, să se deconecteze de firmă, de casă, de familie, să ducă să se mai gândească și la altceva și să stea cu atenția în centru, să închidă ochii, să stea cu atenția în centrul pieptului lui și să vorbească cu sufletul, să-i mulțumească pentru tot, să-l iubească, să se iubească, să Și se după deconecteze de robinetul- alții. Așa? După Spune-mi, Vali, scuză, spune-mi, Vali, ai icoane, cărți bisericești în casă de a găsit Maria de portaluri? Am, da. Hai, da. Uh-huh. După robinetul abundenței, bineînțeles, i-am luat un alt sigiliu de loialitate față de tată. Deci de-aia așa. nici nu vedea schimbări financiare. Era pe robinetul abundenței, zice. Și pe robinetul Și pe abundenței, robinetul da. Bun. Mai dai comandă odată, Vali, te rog, tu, ca să înveți să lucrezi, să se șteargă toate programele vechi, toate influențele, toate înregistrările, toate amprentele trecutului de nemulțumire, de insatisfacție, care te-au împiedicat, care te-au blocat și luminează-ți, imaginezi în fruntea ta un far cu care luminezi toată casa, podeaua, tavanul, obiectele, tot. Nu lucrezi spație, doar ceea ce ține de tine. Nu intri în câmpul altuia, nu faci decât ceea ce trebuie pentru tine când e vorba de atenție deosebită și concentrare. Bun. Ce îi recomandă spiritul? Să fie îngăduitor și să nu-l sperie schimbarea. O să se simtă în curând un nou om, dar nu e singur. Nu e singur? Nu e singur, va fi acolo cu el. Spiritul zice. Să-și stăpânească pornirile, da, spiritul lui îi spune chestiile astea, să-și stăpânească pornirile și înainte să vorbească sau să gândească, mi-arată în realitate, mi-l arată în comparație în față cu tata, e ceva de genul, înainte să vrea să spună ceva despre tata, să facă puțin schimb de locuri mental, ca să poată să-l înțeleagă. Corect. Cât la sută s-a recuperat? 99. Conștientizare? 73. Metabolizare câte zile are? 4. Vali, tu cum te simți? Bine, mă simt bine. E vreo schimbare față de cum erai la începutul sesiunii? Ești mai greu, mai ușor, mai... Mai acum parcă sunt așa puțin amorțit, așa că am stat... Că ai stat nemișcat, dar așa cu capul, cu mintea, cu emoția, cum ești? E vreo schimbare? Eu sunt ok, sunt bine, trebuie să mă mișc acum, trebuie să deschid ochii. Deocamdată nu deschizi ochii. Spune-mi dacă te-ai recunoscut în ce ți-a spus Amalia, ai făcut conexiune, ai înțeles
despre ce e vorba? O să înțelegi Da, mai am bine când înțeles. o asculți, dar acum vreau să-mi spui Am primele înțeles. impresii. Mhm. Păi cam asta e, da, e, nu știu, înseamnă că e ceva de... A rămas aproape unul de alții, așa. Da? Bun, o să înțelegi Adică- mai bine când o reasculți. Spune-mi dacă ne dai acceptul de publicare pe YouTube. Da, de ce? Mulțumesc. Ok, Și- dar oricum, acceptul e doar ședința, nu ce am vorbit noi Nu, înainte. și- nu, doar ședința propriu-zisă. Nu ce am Așa, vorbit așa, înainte. da. Ce am vorbit înainte nu se aude, sigur că da, pentru că respectăm intimitatea tuturor. De asta și facem. Știu, e asta, da. Bun. Dacă mai ai întrebări, dacă mai ai ceva de spus completat, dacă nu vorbim după aia. Da, momentan știu, cred că, uite, că parcă sunt niște promisiuni pe care nu le înțelegi, de trebuie să fie lucrurile așa cum sunt și de ce nu reușim să fie bine. Bun, ai înțeles de ce nu reușim să fie bine, că sunt influențe multe din afară care ne depășesc puterea de înțelegere, Vali. Și doar prin Păi e astfel de tocmai. stări în care intră Amalia, putem să înțelegem și noi ce se întâmplă dincolo de lumea văzută. Și de asta noi nu înțelegem multe, pentru că nu le vedem, Vale. Dacă le-am vedea cu ochii fizici, am zice, tu dă-te la o parte, tu pleacă de acolo, cu tine nu mai semnezi contractul, am renunțat la tine, am înțeles, nu mai promit nimic, că știu că e periculos dacă promit. Ai înțeles? Da, Bun, da, acum da. închid și mai vorbim după aia.